Inspectoratul școlar a fost desemnat de Ministerul Educației și Cercetării ca în anul școlar 2024-2025 să fie gazda Olimpiadei Naționale de Tehnologie a Informației. O competiție care nu este doar pentru a demonstra cunoștințe și abilități tehnice remarcabile, o competiție care reprezintă o oportunitate extraordinară de a schimba idei, de a învăța unii de la alții și de a construi o comunitate unită de pasionați ai tehnologiei. Este un teren fertil unde creativitatea se întâlnește cu logica, unde imaginația se împletește cu precizia și unde fiecare linie de cod scrisă este o cărămidă în edificiul viitorului digital. În calitate de inspector școlar pentru informatică, vreau să adresez musafirilor noștri, domnului președinte Grigore Albeanu, doamnei președinte executiv Lidia Țopa, cadrul didactice din Comisia Națională, doamnelor și domnilor profesori însoțitori și, nu în ultimul rând, elevilor concurenți din Alba, să-i aplaudăm, Arad, Argeș, Bacău, Bihor, Bistrița, Botoșani, Brașov, Brăila, București, Buzău, Severin, Călăraș, Cluj, Constanța, Covața, Dâmbovița, Dolj, Galați, Gonș, Giurgiu, Hunedoara, Calvita, Ialomița, Ilfov, Iași, Maramureș, Mehedinț, Mureș, Neamț, Olt, Prahova, Satu Mare, Sălaj, Sibiu, Suceava, Tulcea, Timiș, Teleorman, Vâlcea, Vaslui și Vrancea, un bun venit și o ședere cât mai agreabilă în orașul nostru. Ca la orice eveniment de asemenea amploare, vă invit să ascultăm imnul României în interpretarea elevei Toader Lavinia de la Liceul de Arte Margareta Sterian.
de noi, în această zi deosebită, se află doamna profesor Daniela Palcău, inspectorul școlar general al Inspectoratului Școlar Județean Buzău, domnul președinte al Consiliului Județean Buzău, Lucian Romașcanu, domnul viceprimar al municipiului Buzău, Ionuț Apostol. Ne bucurăm pentru implicarea în organizarea acestei competiții a Colegiului Economic Regele Mihai I Buzău. Mulțumim doamnei director Geta Burducea pentru ospitalitatea și căldura cu care ne-a primit, Colegiului Național BPHD Buzău, reprezentat de domnul director Relu Olteanu, și Liceului Teoretic de Informatică Alexandru Martiloman, reprezentat de doamna director Lenuța Pârloc, pentru găzduire. Permiteți-mi să nu trec mai departe, fără a preciza faptul că acest eveniment este organizat cu sprijinul Consiliului Județean, al Primăriei și a numeroși sponsori, precum Bitdefender SRL, Transelectrica, Green Group, Concret Design Solution, CER Transilvania și General Membran, Capamed International, Convenience Prod, Entrex Services, Nova Life Clinics, Railway System Romania, Asociația pentru sprijinirea IMM-urilor buzoiene, Termoclima, Architecture SRL, Elvenis Prod SRL, Fairsoft SRL, Sly Nutriția SRL, Technic Gas SRL, Tripol System Construct, Ductil, Alphanet Service, Self Construct SRL, Tempini Solution, Sistem Eurotech, Global Cash and Carry, Total Transgas, Inel, Sufle Marx România, Pract SRL, MSD.com, Eurosting Industry, HelpMed Optim, Cârstea Trans-SRL, Home Love Garden, Jercan Group, Greenway International, Vitamin Software SRL, Travel Magic, Fan System, Avicola Buzău, Midar Group, Gecotrans, Hotel Art, Hotel V90, Măgura Belvedere Restaurant, Hotel Avenue, Cofetăria 379, Asociația Transilvania, ECDL România, Butic Cadou. Aplauze pentru că fără ei nu Stimată audiență, toți suntem buni organizatori. Însă, pentru a reuși să facem acest lucru și să facem ceea ce ne-am propus, avem nevoie de o persoană care să ne întrune și care să ne ofere un sfat atunci când avem nevoie. Iar noi, în Inspectoratul Școlar Județean Buzău, avem o asemenea persoană. Și aceasta este gata noastră, doamna inspector școlar general, Daniela Palcău. Mulțumesc pentru sprijinul, încrederea acordată și implicarea în organizarea acestui eveniment național. De asemenea, permiteți-mi să mulțumesc colegilor din Inspectoratul Școlar Județean Buzău, sunt acolo, care m-au ajutat să mă ajung colegii, dar și care de voluntare, care sunt dintre dumneavoastră, și care în aceste zile vă vor însoți. Dau cuvântul doamnei inspector școlar general. Mulțumesc, Elena, mai emoționat cu așa prezentare. Stimați invitați, dragi colegi profesori, dragi elevi, mă bucur că vă aflați astăzi la Buzău, într-un oraș cu oameni primitori, cu tradiții bogate și, de ce nu, cu o profundă prețuire pentru educație, așa cum ați auzit-o pe colega mea atunci când a nominalizat cei care au pus umărul la organizarea acestui eveniment și a sponsorilor pentru care și eu le mulțumesc. Este o onoare pentru noi să găzduim Olimpiada de Tehnologie a Informației și a Comunicațiilor, ediția 2025, o competiție, zic eu, dedicată viitorului vostru, viitorului nostru, un viitor care se construiește pe temelii solide de cunoaștere, de inovație și, de ce nu, de angajamente colective pentru viitorul generațiilor. Fiecare dintre dumneavoastră, prin participarea la această olimpiadă, zic eu că transmite un mesaj puternic, acela că educația este pașaportul pentru viitor, iar mâine aparține celor care se pregătesc astăzi. Aș vrea ca sosirea dumneavoastră la acest eveniment să fie o experiență deosebită, o experiență prin care să arătați competențele pentru care ați muncit să ajungeți aici, de ce nu să demonstrați abilitățile pe care le aveți, pentru că tehnologia informației
presupune nu doar cunoaștere, nu doar muncă, este și joacă și, de ce nu, este viitorul acestei națiuni. Sper să aveți zile plăcute la Buzău, să aveți inspirație, să vă întoarceți acasă cu premii pe măsura eforturilor pe care le-ați depus, să aveți baftă și vă doresc succes! Consiliul Județean Buzău este un susținător al competițiilor școlare și a fost și anul acesta alături de noi și ne-a sprijinit în organizarea Olimpiadei. Îi dau cuvântul în continuare domnului președinte Lucian Romașcanu, care a fost alături și ne-a sprijinit în toată organizarea. Bună ziua, dragi copii, dragi profesori, probabil că sunt și ceva părinți aici, stimați parteneri de la Inspectoratul Școlar Județean, doamna inspector general, domnule viceprimar, onorați invitați, o mare bucurie să fim într-o perioadă foarte scurtă. Iată, organizatorii unei a doua olimpiade, am avut copii mai mici decât voi la Olimpiada Națională de Matematică, acum sunteți voi aici. Pentru Buzău este o mare onoare, mai ales că Buzăul a contribuit mult la ceea ce înseamnă educație, știință, inovație în lumea academică românească. O să vă zic și vouă câte ceva. Sper, nu știu care este programul, avem un județ extrem de frumos, poate o să aveți ocazia să vizitați câte ceva pe aici. Avem niște oameni importanți care au plecat din Buzău. Colegul meu de liceu, la o diferență de 50 de ani înainte, este vorba de George Emil Palade, absolvent al colegiului de acum, național HDU, care este primul câștigător al unui premiu Nobel român și mulți alții. Este o bucurie să văd copii care și-au găsit vocația și care înțeleg că drumul spre performanță nu este ușor, înseamnă muncă, înseamnă sacrificii și, bineînțeles, înseamnă eforturi și din partea familiilor, din partea profesorilor și sunt convins că aceia dintre voi care vor câștiga medalii aici ne vor reprezenta cu cinste în străinătate. IT-ul sau tehnologia informației este un domeniu de vârf. Pe vremea mea, că am ajuns la vârsta la care pot să spun și lucrul ăsta, un calculator era cam cât un frigider, o unitate de disc era ceva așa cât un butoi și nu știu câți biți avea, oricum puțin. Eu am trăit această revoluție tehnologică pe viu și am ajuns acum să avem puterea calculatoarelor toate care au pus omul pe lună într-un telefon mobil. Și voi sunteți la o intersecție de drumuri extrem de, cum să spun eu, complicată. Pentru că ceea ce voi faceți în acest moment se pare că face foarte bine și inteligența artificială. Deci este foarte important să fiți pregătiți pentru lumea care urmează și lumea care urmează nu e peste 50 de ani, este poate într-un an sau doi. Profesorii să fie la zi și flexibili cu ceea ce trebuie să vă învețe, astfel încât noile instrumente să fie la dispoziția voastră și nu voi să fiți la dispoziția noilor instrumente pe care tehnologia le pune pe piață. Încă o dată vă mulțumesc mult de tot că sunteți aici. Sper să găsiți la Buzău gazde primitoare. Sper ca organizarea să fie pe măsura așteptărilor voastre și la sfârșit învingători sau cei care nu s-au calificat să ia medalii, sunteți toți la fel de importanți pentru noi, pentru România și pentru viitorul nostru. Mult succes tuturor, mult succes profesorilor vouă și să ne vedem curând cu mari performanțe. Numai bine la noi! Municipiul Buzău este renumit pentru numeroasele investiții în educație și pentru proiectele care vizează unitățile de învățământ. Iar toate aceste lucruri nu ar fi fost posibile fără un suport, iar acesta este suportul venit din partea primăriei municipiului Buzău. Îl invit în continuare alături de noi pe domnul viceprimar Ionuț Apostol. Doamnelor și domnilor, dragi elevi, bine ați venit la Buzău!
dincolo de stresul competiției, vreau cumva în aceste zile să încercați să vă bucurați, dacă nu de toate frumusețile județului Buzău, măcar de frumusețile orașului Buzău. V-aș face câteva recomandări: Ansamblu Brâncuș din Cimitirul Dumbrava, Parcul Marghiloman și Vila Albatros. Poate chiar veți rămâne în weekend, pentru că tot vom sărbători sâmbătă Noaptea Muzeelor. Și multe alte obiective din municipiu, pe care, așa, într-o pauză de programare, ca să spun așa, puteți să vă alocați câteva minute pentru relaxare. În privința competiției, și pe vremea mea, domnul președinte, mai scăzuseră puțin, cam la o jumătate de frigider, dar tot era un frigider mai mic. Un astfel de calculator, mi-aduc aminte de 386, 486, 586, sunt calculatoarele în care am crescut. Iată că acum IT-ul a devenit un limbaj global. Dumneavoastră vorbiți aceeași limbă cu IT-știi din Asia, din India, din Europa, America și orice alt continent de pe acest glob. Dumneavoastră vorbiți acest limbaj, limbajul programării, ceea ce este o mare șansă pentru progresul tehnologic. Nu pot decât să vă urez succes, fie ca cel mai bun să ne reprezinte la competițiile internaționale cu rezultate pe măsură, iar dumneavoastră să reveniți apoi cu cunoștințele acumulate în acest domeniu pentru a pune și dumneavoastră o cărămidă la progresul țării noastre. Mult succes tuturor! În continuare, Orchestra Liceului de Arte Margareta Sterian vă propune un moment muzical cu două melodii. Să-i ascultăm!
cadrul Comisiei Centrale va fi coordonată de domnul profesor dr. universitar Grigore Aldeanu, președintele Comisiei Centrale, și doamna Lidia Benuța, președintele executiv al Comisiei Centrale și consilier superior în Centrul Național pentru Curriculum și Evaluare. De mulți îi spun cuvântul. Îi invit alături de noi ca să ne adreseze câteva cuvinte. Bună ziua tuturor! Mă bucur să fiu prezent la această manifestație pentru deschiderea Olimpiadei Naționale de Tehnologie Informației. Trebuie să vă mărturisesc că acest eveniment a ajuns la un nivel profesional extraordinar, pornind din 2005, tot la Buzău, concursul de informatică aplicată. Așa s-a numit. A plecat pe câțiva ani de zile, el fiind concurs interjudețean. A început 3 județe, apoi 5 și s-a extins și a ajuns în etapa națională. Au trecut ceva ani și a devenit Olimpiada de Tehnologie Informației. Astăzi, o olimpiadă se poate face prin ordine de risc. Nu trebuie să treacă prin eveniment și aveți olimpiade noi. Pentru că inteligența artificială beneficiază deja de olimpiadă de inteligență artificială, cyber security beneficiază deja de olimpiadă de securitate cibernetică. S-a născut greu. Suntem pe multe ediții. Vreau să, pentru că ne-am întâlnit aici, vreau să vă prezint unul dintre oamenii din concursul de informatică aplicată care a realizat subiecte, am lucrat împreună. Este vorba de profesorul Robert Habagiu de la Liceul Tehnologic Alexandru Cuza. Și acum să spun felicitări tuturor celor care s-au calificat în această competiție. Această competiție este una grea, foarte grea. Dacă veți folosi copilotul, vă va lua mai mult de 5 ore să-i puneți în prompter, să vă rezolve subiectele și nu va face nici 10%. Deci inteligența artificială nu vă va ajuta să luați vreo medalie. Chiar vă recomand, cei care folosiți, să încercați să luați subiectele din anii anteriori și să vedeți cât de mult veți putea rezolva. Creativitatea profesorilor în a realiza subiectele este esențială. Bun. După felicitări pentru elevi, pentru cadre didactice, pentru părinți care investesc enorm în pregătirea propriilor copii, am să prezint membrii Comisiei Centrale. Foarte mulți ne-am întâlnit de ani de zile, deci practic această comisie este o echipă sudată. Deci există rol de președinte executiv, există vicepreședinte pentru fiecare secțiune de concurs și membrii în cadrul fiecărei secțiuni, care au responsabilitatea, bineînțeles, de a propune subiectele, sigur, se definitivează aici. Încă nu sunt gata. Da? Sunt, așa, vor fi calme. Încă nu sunt gata. Se verifică, se fac rezolvările pentru a ne asigura că tot ceea ce solicităm noi este realizat. Este o competiție grea. Deci are 5 secțiuni. Există o secțiune de tehnologie informației și comunicațiilor pentru fiecare dintre clasele a 9-a, a 10-a, a 11-a, a 12-a. Și o secțiune de programare. Da? O secțiunea C-Sharp. Pe vremuri, noi, în cadrul concursului de informatică, aveam, într-adevăr, această tehnologie informației și comunicațiilor și noi aveam o secțiune de jocuri educaționale, aveam o secțiune de soft educațional și de utilitate.
Sigur, există la nivelul țării o altă competiție care se ocupă de astfel de proiecte. Da? Pentru că acesta a fost și rolul pentru care am introdus C-Sharp-ul pentru a avea și noi o componentă de programare. Pentru că, dincolo, înseamnă acțiuni de programare de aplicare. Ceea ce vreți de informație și comunicațiilor, cea mai mare parte din subiecte sunt legate de calculator, de la utilizare eficientă în principiu, comunicații, adică să știm despre rețele, să știm și cum să ne protejăm, să știți să lucrăm cu datele, e vorba de baze de date, să știți să faceți și site-ul web, copiii aceștia știu să facă site-ul web, da? Așa, ca o să vedeți anumite tipuri, o să vedeți și acum. Și trebuie să mai spun că cu regret, medaliații, deci premiații în premiul 1, 2, 3, cu medalii de la Ministerul Educației, pentru TIC, nu sunt acceptați, dar fără vreun examen în cadrul universităților din locațiile tehnice. Există Universitatea Tehnică de la Cluj, care acceptă medaliați, premiații de la secțiunea SISHA. Și trebuie să mulțumesc profesoratul public pentru că au putea să facă așa ceva. Asta înseamnă că noi pregătim oamenii pentru a face ceea ce nu întotdeauna fac medaliații cu au de la Olimpiada de informatică. Aceia au creier extraordinar, rezolvă probleme foarte grele, dar nu au ei timp să se ocupe de rețeaua noastră de calculatoare, de a ne face niște scripturi pentru a automatiza activitățile noastre. Deci să ne facă niște agenți de inteligență artificială, pentru că au e o treabă de script, da? Nu mai e o treabă de algoritmi matematici. Aceia au fost deja făcuți sau și îi face în centre foarte puternice de inteligență artificială. Bun. Comisia noastră, care lucrează de mult timp la, să zicem, filozofia acestor subiecte, pentru că ele trebuie să surprindă. Ele trebuie să dea de lucru 5 ore, fără întrerupere. Deci nu e timp de... pentru că se controlizează fiecare moment. Cei care ați participat în anii anteriori, da? Cei de clasa nouă, intră acum. Vreau să mai spun că la secțiunea C-Sharp este comună pentru toate clasele. Deci, la programare, primesc acea subiecte și de clasa nouă, 10 au este o competiție cum este barajul de la programare. Deci cei de la gimnaziu, la 5-a, 6-a, 7-a, 8-a primesc acea subiecte la partea de baraj pentru a forma echipele care vor reprezenta România în anumite competiții, la fel și la liceu. Da? Deci, este această particularitate. Deci, vicepreședinți, avem din partea inspectoratului școlar, doamna Pastor Mariela, C-Sharp. C-Sharp, deci, apropo de Sharp, este un simbol care a fost folosit în muzică, foarte mult și e folosit în muzică, și care a fost preluat prin anii 68, 69, 70 de autori de bani de programare C. S-a dus mai departe la C++, și plus acela s-a transformat mai târziu în C.
SI7. Da? Unii spun hashtag. Da? Deci există F-sharp, noi avem C-sharp, la C-sharp putem la acord la liceu teoretic la Bălcescu, la chiar și Adrian. Este foarte plăcut să citesc materialul primit Comisia din partea Centrului Național și așa, pentru că am membrii comisiei de clasă, nu în ordinea patru. Este bine pentru că felul acesta trebuie concurent la clasa noua, vor ști președintele și sunt cei care fac subiecte. Deci la clasa noua avem un gest cu Violeta Cristina, dar am văzut la clasa de acord, Cristina Maria Cristina.
care vin. Din Tecuci, Școala Gimnazială Iorgu Iordan, profesor Rusu Cristina Gabriel. Să nu mai facem o greșeală acum. De la Suceava, Colegiul Național Predurare și domnul profesor Socaciu Lenva Ioan, menționat aici. De la Galați și Liceul Tehnologic Radu Negru, Liceu Stan Maria. După cum cunoașteți, este obișnuit să existe solicitări pentru traduceri, da? Prin urmare, în format online, doamna profesor Câțcoan Clara, de la Liceul Reformat Veșerănii din Zalău, de la Oradea, de la Liceul Teoretic Oriendre, doamna profesor Chibașco Izela Elizaveta, Victor Tomaș. De obicei, când nu sunt restricții financiare, cum a fost anul acesta, Olimpiada durează mai mult. Și în afară de activitățile, și comisiile sunt mai bogate în reprezentanți. Anul acesta e normal ce se întâmplă, mai toate olimpiadele au fost restricționate măcar cu târzie. Ceea ce face ca dumneavoastră în timpul, deci mâine va fi proba de foc pentru elevi, 5 ore, după care sunteți liberi să vizitați. Veți fi liberi să vizitați și în ziua de joi. Pentru că deci, Comisia Centrală va ocupa de corectare. Corectarea aici nu se face automat ca la Olimpiada de Informatică, unde acolo se face testarea automată, lucrurile au avansat foarte mult în zona aceasta de testare. Așa, din coace se ia fiecare activitate în panel și se analizează și se acordă punctaj și mai departe. Se vor afișa rezultate inițiale, se vor depune contestații și iarăși acolo unde se cere să se facă evaluare, se va face evaluare. Și apoi se vor da rezultate finale. Până vineri la festivitatea de premiere, este timp de mers în partea când, în Dundrava, de mers în apropiere. Nu știu dacă este timp și sunt condiții necesare să mergeți la Vulcanii București, dar sunt foarte multe lucruri frumoase de văzut, inclusiv la activat, la focurile vii. Da? Vă urez succes! Mâine este zi de foc. Da? Foc intelectual. Doamna președinte, doamna Socac. Dragi copii, stimați profesori și distinși invitați, mă bucur să fim aici împreună la această etapă națională a Olimpiadei Naționale de Tehnologie a Informației. Județul Buzău, am aflat, se mândrește cu multe lucruri și sper să adauge pe listă și Olimpiada noastră de Tehnologie a Informației. Dacă nu reușim din primul an, mai venim și altă dată. Toți susținem o probă și voi, elevii, o să o susțineți mâine și noi, adulții, unii dintre noi deja suntem în plină probă.
Comisia de organizare a început deja asta cu primii care am sosit la Buzău și, de asemenea, profesorii însoțitori o să-și încheie proba când vă vor duce pe toți acasă la final. Comisia Centrală și noi suntem de mâine, odată cu voi, intrăm în susținerea probei și o să încheiem odată cu afișarea rezultatelor. Sper că o să fiți cu toții pe fază, ca să zic așa, o să fiți inspirați și atenți la rezolvarea subiectelor. Știți că la Olimpiadă punctajul se acordă pentru sarcini complete, chiar dacă sunt sarcini parțiale în cadrul subiectului. Și recomandarea mea călduroasă este să fiți atenți și să rezolvați mai întâi acele subiecte la care nu trebuie să vă gândiți prea mult și să reveniți ulterior la celelalte. Cei mai buni dintre voi vor fi aici pe scenă joi, la festivitatea de premiere, unde veți primi premii și mențiuni. Ministerul Educației oferă cam fiecare an premii și mențiuni, premiul 1, al 2-lea și al 3-lea, și mențiuni într-un număr de până la 15% din numărul total de participanți. Avem tot ca, sau aproape ca în fiecare an, și premii speciale, medalii, care știu că vă plac foarte mult. Numărul lor se calculează cu niște formule care par complicate, dar nu sunt. Până la N supra 12 din numărul total de participanți, medalii de aur, până la 3 ori N supra 12 medalii de argint, unde N este evident numărul de participanți, și până la 6 ori N pe 12 medalii de argint. Cu alte cuvinte, o să aveți medalii de argint dublu față de numărul de medalii de aur și medalii de bronz triplu față de numărul de medalii de aur. Până la, în sensul că nu o să depășim aceste limite despre care am spus. Rotunjirile se fac în favoarea medaliei mai valoroase și în cazul în care o să fie mai mulți concurenți cu același punctaj, la limita, la trecerea dintre cele două categorii, toți vor primi medalia cea mai valoroasă. Vă urez succes și sper să plecați cu toții de aici cu amintirea unei experiențe reușite. Înainte de a ne bucura de acordurile muzicale ale elevilor, ale trupei de la Liceul de Arte Margarita Sterian, dați-mi voie să vă reamintesc faptul că mâine dimineață, între 8 și 8:30, trebuie să fiți în centrul de examen. Toți profesorii voluntari o să fie la dispoziția dumneavoastră și vă vor ține la curent cu toate detaliile privind deplasarea la cele 3 centre de concurs. Nu uitați, vă rog frumos, carnetele de elevi și pentru cei care nu vor reuși să ajungă să vizualizeze rezultatele și alte detalii fizic, aveți la dispoziție site-ul Olimpiadei, a fost și sus postat ontinews.edu.ro. Și acum să ne bucurăm de acordurile elevilor de la Liceul de Arte Margarita Sterian.
a land of magic and sand is more than it seems. As you walk through the streets and the famous eyes, the caravan Gucci streets, you can smell every spice. You hang on the price and you see the sunrise on your shoulders. All the music that plays and you move to a maze in the haze of your beauty lights. You are caught in a dance, you are lost in a trance of another Arabian night. Arabian night, like a waving days. The rough of the night are harder than hot in a lot of ways. Arabian night, like a waving dreams. This mystical land of magic and sand is more than it seems.
elevi. În zilele următoare veți fi provocați să vă depășiți limitele, să găsiți soluții ingenioase la probleme complexe și să demonstrați maestria cu care uniți instrumentele digitale. Fiecare dintre voi a depus eforturi considerabile pentru a ajunge aici, iar simpla voastră prezență este o dovadă a dedicării și pasiunii voastre. Nu uitați că adevărata valoare a acestei olimpiade nu constă doar în obținerea unui premiu, ci în experiența acumulată, în legăturile create și în cunoștințele aprofundate. Fiecare provocare depășită, fiecare colaborare fructuoasă și fiecare idee împărtășită vă vor îmbogăți parcursul personal și profesional. Acestea fiind zise, vă doresc mult succes, ne vedem mâine dimineață și oficial declar deschisă etapa națională a Olimpiadei de Tehnologia Informației Buzău 2021.